Cât costă întreținerea la Volkswagen Golf 5 1.6 FSI 2005? Vă salut! Așa cum ați văzut și în titlu, astăzi vreau să vorbim despre costurile de întreținere la această mașină Volkswagen Golf 5 1.6 FSI din 2005. Mașina aceasta s-a produs între anii 2003 și 2009. Vom începe prima oară cu uleiul. La această mașină este nevoie de 3 litri 600 de ulei, adică 4 litri, ca să aveți și de completare. 4 litri de ulei, 140 de lei. Filtru ulei, 18 lei. Filtru aer, 28 de lei. Filtru polen, 34 de lei. În total 220 de lei. Kit distribuție plus pompa de apă de la SKF 467 de lei. Kit ambreiaj 322 de lei. Amortizoare față pe gaz 147 de lei. Amortizoare spate tot pe gaz 147 de lei. Rulment față 177 de lei. Rulment spate 133 de lei. Bieletă antiruliu 32 de lei. Termostat 83 de lei. Și acum vom trece la frâne și le vom lua pe fiecare în parte. Discuri, plăcuțe și lichid. Disc frână față 93 de lei. Disc frână spate 80 de lei. Set plăcuțe față 70 de lei. Set plăcuțe spate 50 de lei. Lichid frână 15 lei. În total 481 de lei. Deci la această mașină 481 de lei costă frânele, discuri, plăcuțe și lichid. Dacă adunăm și uleiul și filtrele, în total o să ne dea 701 lei. 700 de lei. Deci dacă vreți să faceți o revizie la mașină, să schimbați uleiul, filtrele și frânele, plăcuțele, discurile și lichidul de frână, 700 de lei. Ceea ce mi se pare un preț foarte bun. Nu mi se pare scump. Bun, injectoarele. Am căutat pe internet și am găsit de la Bosch injector la 647 de lei. Sonda lambda 220 de lei. Bujiile. Bujiile am găsit diferite prețuri. De la Bosch am găsit la 28 de lei bujia și cele mai ieftine am găsit de la Denso 16 lei bucata. Acum fiecare își pune ce bujii vrea. Anvelope de iarnă 155 de lei. Anvelope de vară 152 de lei. Anvelope iarnă-vară 185 de lei. Dimensiunile pentru anvelope sunt 195 pe 65 R15. Aceste dimensiuni sunt specificate în talonul mașinii. Dacă vreți să vedeți și alte costuri de întreținere la alte mașini, am făcut un filmuleț pe care o să vi-l pun aici în partea stângă cu costurile de întreținere la Renault Megane 2, tot din 2005. Dați un click aici pe filmuleț și ne vedem acolo.